La orice produs cumpărat de pe PC Garage folosiți cuponul YT Shorty pentru o reducere micută ce mă ajută și pe mine și pe voi. Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou vlog. N-am mai făcut de mult vlog. Suntem la Romexpo. M-a invitat Marius aka Bucharest Bike Traffic la o tură cu carturile. Pe mine și pe alți YouTuberi, bineînțeles. O să fim doar YouTuberi, aici este un eveniment privat, hâzjorule. Așa că sunt chiar aici la VMAX, se numește VMAX. Este o sală de asta nouă, super mega șmecheră. M-am uitat pe YouTube un pic. Cu niște cartuzare electrice, blană, rău de tot și de abia aștept. Am luat și GoPro cu mine. Sper să pot filma ceva. Adică să iasă ceva bine, că de pot de filmat mă lasă să filmez. Dar sper să iasă ceva șmecher. Suntem aici singur momentan. Și uite cam așa arată șmecheria. Go faster, go max. VMAX Electric Indoor Karting. Și e mișto că aici poți veni pe absolut orice vreme, iarnă, vară. N-are nicio importanță dacă plouă sau chestii genul. Let's go, boys! Mii de carturi. Și eu am ajuns cam de vreme. Așteptăm. Gata, băie, suntem gata să rupem aici tot, bă, gameș. E nenorocit, bă, să fie atât aici. Cu toată lumea. Acum ne dăm de test prima oară. Să vedeți și noi cum e pista. Și după aia ne băgăm pe forță. Să-i demolăm pe gușterani. Prr! Băi, băieți, deci sunt carturile astea. Te bagă în boală direct, băi, frate. Când a început prima oară, până am trecut de linia aia, am mers cu 10 la oră și am zis, bă, chiar așa, adică slăbuți. Băi, prietene, cum am trecut de linia aia și am ținut accelerația la maxim, nu știu, cred că prind, nu știu cât să zic că prind astea, 40 cred că prind sau ceva de genul acolo, sau poate mai mult. Depinde. Și are și un buton acolo pe volan, verde, dacă dai click pe el, îți dă boost, un fel de nitro ceva. Băi, de ce criminal, mă? Nu știu. Am adversari foarte buni. S-ar putea să-mi iau mare bătaie astăzi. Pentru că am văzut la cursa de test ca să ne acomodăm cu ăsta, cu pista. Am ieșit cam aproape pe ultimul loc, dacă nu chiar pe ultimul, habar n-am. Dar e o experiență. Ce am? Am mai mers cu carturile, frate, dar carturile astea sunt posedate sau ceva, habar n-am. Oricum, super mega șmecher. Foarte, foarte tare. Chiar mi-a plăcut, șmecherul. Și o să înceapă cursa pe bune, deci mamă, mamă. Acum e partea a doua de test. Pentru cei care n-au făcut testul până acum. Bă, deci încurbe accelerați cu aia. Mamă, unde ăsta ajuns la casă, ești de bun. Mamă! Uite, puneți acolo încet și după aia, bam, direct. Ușor așa cu 5 la oră. Și pe aia de acolo, de la linia aia. S-au dus, prieteni. Deci e grav pe viteză, frate, și mai chiar rău. E timpul să lăsăm cameruța asta mică deoparte, pentru că foarte curând o să înceapă cursa pe bune și acolo sper eu să nu ies pe ultimul loc sau mai știu ce. O să încerc să dau cât pot de tare, o să dau tot ce am în mine. Rup! Let's fucking go!
Las camera asta aici și trecem pe GoPro. Let's go, boys. Atenție, aplauze. Bun. Practic, din momentul în care m-am urcat în mașinuța aia, n-am mai scos un cuvânt până ce s-a terminat cursa. Pentru că am vrut să mă concentrez cât mai mult, să conduc cât mai bine, să nu mă lovesc și să nu pierd foarte mult timp pe curbe și așa mai departe. O să vedeți la sfârșit cine a câștigat, cine a pierdut și așa mai departe. Așa că vă las cu această cursă mirobolantă. Bă, preajmecher, frate, preajmecher sunt carturile astea. O să mai vin aici foarte curând. Bravo! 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 Mamă, cum a fost asta, ești nebun! Oh my fucking god! Nu știu, dar m-am distrat acum. Îmi cer scuze pe tubăr, am avut și calculul și cască pe cap. Bă, măcar l-am ieșit pe ultimul loc. Așa că e bine. Cel mai tare. Ai fost pe șap, dar e tot de tare. Măcar l-am ieșit pe ultimul loc. Băi, da. Bă, dar e mișto, frate. M-a depășit, nu știu ce mai băși la început, m-a prins și el din spate. Eu n-am lovit pe nimeni să nu...
Gata, băieți. Am terminat pe locul 7 din 8. Da, am ieșit eu acolo pe primul loc, al doilea sau al treilea. Dar a fost super mega șmecher. O experiență de neuitat. Și o să mai vin aici, clar o să mai vin aici. Poate vin cu băieții de câțiva gang să vă dăm o tură fiecare. Oricum, frate, mega șmecher. Mulțumesc, Marius, de invitație. Chiar m-am distrat maxim rău de tot. Și ce să zic, blăniță. Acum ne strângem catafusele și mergem să mâncăm.